Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce surpriză te așteaptă pe tine în viitorul apropiat din momentul în care vezi acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani sau un număr pentru prieteni, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi, sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi lași un comentariu să-mi spui care dintre ele este cel mai apropiat de situația în care tu te afli. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra mov. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 1, piatra galbenă. Hai să vedem în ce context vine surpriza pentru tine. Wow! Surpriza are legătură cu un rege de monede. O conexiune văd cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar văd o conexiune și cu zodia Leu sau cu luna August. Mai poate să fie aici luna Septembrie pentru unii dintre voi sau luna Aprilie, mai văd. Apoi, este clar aici că surpriza are legătură cu o persoană foarte sigură pe ea. Are legătură cu o persoană care are o responsabilitate foarte mare. Poate discutăm despre niște bani, deci surpriza poate avea legătură cu acest context, sau poate chiar cu o persoană pe care tu te poți baza. Și să vedem despre ce este vorba. Este vorba despre o mică petrecere, este vorba despre o întâlnire frumoasă, o bucurie mică alături de această persoană, sau poate chiar o întâlnire cu un prieten, cu o persoană din familie. Mai văd aici o întâlnire într-un mediu rural, într-un mod vechi, într-un loc vechi, poate chiar mai rustic pentru unii. O întâlnire între trei persoane. Wow! Regina de bâte, regina de cupe și marele preot. Dragilor, aici văd că o surpriză care are legătură cu două femei sau are legătură cu o decizie importantă pe care cineva o ia. Văd o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, dar și o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Deci surpriza ține aici de o petrecere sau o întâlnire. Da? Poate chiar să fie vorba despre faptul că cineva reușește să facă pace în această situație. Poate te întâlnești cu niște prietene sau acest bărbat ia o hotărâre privind acest triunghi amoros pentru unii dintre voi, nu este valabil pentru toți, însă văd cumva o întâlnire liniștită, cu pace. Turnul. Asul de cupe. Deci cineva aici să știi că nu prea poate să mai reziste în situația asta și se gândește serios să ia o hotărâre. Și uite, văd aici că pentru tine această surpriză te va elibera și îți va oferi o mai mare încredere în tine. Poate să fie o întâlnire, da, în cadrul căreia se discută ceva foarte important sau primești niște vești care fie ajută relația să devină mult mai stabilă, fie este vorba despre o nouă persoană care poate să apară aici în viața ta. Și este ceva legat de o călătorie îndepărtată, de niște planuri pe un termen mai lung și e ca și cum ceilalți aici nu prea vor fi de acord cu ceea ce tu vei spune sau nu prea vor fi de acord cu ceea ce vrei tu să faci. Foarte interesant până acum, să vedem și o carte oracol în acest context. Wow! Surpriza este, uite, oracolul vorbește despre o concurență, deci cineva care este înconjurat de rechini. Este o persoană
căreia este teamă. Și văd pe cineva care se eliberează din această situație dificilă. Și poate chiar aceasta este surpriza pentru tine. Da? Este ceva legat de un bărbat mai în vârstă, de o sumă de bani, de niște vești pe care tu le primești și care, atenție, sunt extraordinar de pozitive pentru tine, pentru că, așa cum spuneam, tu te vei elibera după această întâlnire. Uite, este ceva legat de o relocare, de o casă. Și mai vreau o carte. Uite, deci surpriza este că cineva găsește o soluție. Să vedem îngerii romantici. Deci pentru unii poate să fie o întâlnire cu niște prieteni, dar în alte cazuri eu văd clar că ceva, da, nu o să mai fie la fel. Uite, poate avea legătură cu o situație de triunghi amoros, așa cum spuneam. Poate chiar este vorba despre o situație în care cineva nu mai simte suficientă atracție. Da? Și aici se va clarifica o anumită situație. Cineva renunță la o fostă relație și e ceva legat de o vacanță, e ceva legat de un timp petrecut împreună. Ceva legat de o sărbătoare, o zi de naștere. Deci aici parcă te revezi, da, cu niște persoane dragi ție și poate îți dai seama că e bine să închizi anumite relații. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire sau la un alt număr dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra mov, cei de la numărul 2. Hai să vedem în ce context are loc surpriza pentru tine. Regina de spade, 7 de monede. Văd aici o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Surpriza poate să țină de o firmă, de o instituție. Cineva care spune gata, am renunțat, am stat, am așteptat. Poate să fie legat de o femeie singură, divorțată, văduvă. Mai văd aici pe cineva care a suferit foarte mult și care acum vrea să își ia ce este de drept al său. Mai văd și o stare de oboseală pentru unii, în legătură cu o decizie importantă. Și hai să vedem despre ce este vorba, da? Care e surpriza în acest context. Surpriza are legătură cu o ofertă pe care cineva ți-o face. Surpriza are legătură cu faptul că cineva aici are de făcut două drumuri către două locuri de muncă, două situații, două relații. Surpriza, iarăși, poate să țină de bani. De bani, chiar de o discuție, de o veste pe care o ai cu această persoană. E ca și cum cineva vrea să discute o împărțire de bani, o împărțire de bunuri. Hai să vedem în continuare. A venit și regina de bâte. Pentru unii simt aici că este vorba despre o rivală. O conexiune mai văd cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Surpriza vine din partea acestei persoane care, uite, îți oferă o veste. Avem temperanța și 8 de monede, deci e ca și cum cineva se împarte aici între două direcții, două relații, două lucruri pe care le are de făcut. Deci asta e surpriza pentru tine. O discuție poate cu această regină de bâte
care poate avea legătură cu munca și cum anume să vă împărțiți sarcinile, sau poate chiar o discuție cu o rivală sau niște vești care apar de la o persoană din viața ta în legătură cu această regină de bâte. Și ți se cere clar un echilibru. Uite, foarte frumos, regele de bâte, îndrăgostiții și lumea. Pentru că, uite, regele de bâte aici a luat o decizie sau ia o decizie privind inima sa, privind o călătorie, privind o eliberare pe care această persoană sigur că și-o dorește. Să mai vedem în continuare. Văd aici pe cineva care studiază ceva anume, da? Cineva care te ajută să ieși dintr-un blocaj, cineva care vine și te ajută aici dintr-un anumit punct de vedere. Uite, pajul de cupe, 2 de cupe, o conexiune, uite, cu un suflet pereche. Însă văd aici și o invitație pe care cineva ți-o face pentru a te întâlni cu cineva. Deci primești o invitație în oraș sau cineva îți propune o relație serioasă, cineva vrea ceva foarte stabil cu tine. Și văd aici un cavaler de cupe, cineva, uite, care fuge dintr-o situație ciudată, dificilă și vine către tine. Cu toate că nu știe încotro veți merge, persoana aceasta dorește să te cunoască. Să vedem în continuare ce spun îngerii. S-a mai întors o carte. Îngerii vorbesc despre un flirt, despre o relație foarte frumoasă pe care tu o ai aici cu cineva și despre o lună de miere, adică o întâlnire cu o persoană dragă ție, un moment de răsfăț pe care ți-l oferi, o călătorie undeva anume. Și interesant este că văd aici că foarte curând se va decide ceea ce tu vrei. Și mi se spune clar că o nouă iubire sau o nouă persoană apare în viața ta. Sau poate este vorba despre un nou început într-o relație, în alte cazuri. Hai să vedem și oracolul ce zice. Oracolul vorbește despre o călătorie, despre o schimbare care, uite, are legătură cu o persoană puternică, cu o persoană sigură pe ea, foarte stabilă și cineva care, uite, se hotărăște să facă pace, cineva care alege pacea. Însă mai văd și o veste pe care o primești din partea cuiva în legătură cu un drum. În legătură cu ceva anume. Am întrebat despre cine este vorba și aici văd că fie este ceva legat de o sumă de bani, de o instituție veche, de o persoană care are un stil mai învechit sau despre chiar un bărbat mai în vârstă, în unele cazuri. Uite, deci văd clar aici niște vești care apar, privind un moment romantic, privind un moment frumos. Dar, uite, vei primi o veste pe neașteptate aici din partea acestei femei. Deci tot se accentuează acest mesaj. Deci vei primi o veste surpriză. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă te interesează.